Ana, mă bucur că Bună! mi-ai invitația să vorbim astăzi. O să povestim un pic despre pasiunea ta profesională, să spunem așa, pentru că știu că și tu ești o mămică foarte activă. Da. Practic, din ce știu de la tine, ai plecat dintr-un job pe care l-aveai într-o corporație și te-ai apucat de nutriție, sport și alte activități. Povestește-ne un pic cum a fost. Da, bună, ca să zic așa din nou. Da, eu am lucrat în corporație, cred că peste 10 ani, nici nu mai țin minte exact. După ce am născut, mi-am dat seama că cumva nu mai era locul meu pe acolo. Pasiunea pe care o am acum cu sportul în principiu, cu fitnessul, o aveam încă de mică, dar da, cumva am tot băgat-o așa, că nu suntem obișnuiți să ne ascultăm intuiția, să facem ce ne place. Am făcut ce am crezut că era bine. Bine, corporația m-a învățat foarte multe, am experiențe plăcute acolo, însă la un moment dat am decis că e cazul să mă duc pe drumul meu. Nu a fost fitnessul și nutriția alegerea pentru care am plecat din corporație, a fost masajul. Eu sunt și tehnician masaj. Acum 4 ani, cred că sunt deja 4 ani de când am plecat din corporație și la un an după ce am plecat mă tot rodea fitnessul, nutriția, îmi plăceau, citeam foarte multe cărți și apoi am făcut și școală și de fitness și de personal trainer și de tehnician nutriționist. Și da, mi-am antrenat prietenii, am făcut planuri de nutriție pentru prieteni, cum începe fiecare. Apoi, la sfârșit, anul trecut mi-am dat seama că, de fapt, partea asta de fitness și nutriție este ceea ce mă obsedează cel mai mult. Și nu neapărat, știi că toată lumea se uită când zice fitness, da, din ce văd mai nou, Instagram este plin de acești influencer de fitness, însă pe mine mă pasionează foarte mult partea asta de educație. Cred că femeile, pentru că lucrez cu foarte multe femei, au nevoie de foarte multă educație în partea asta de activitate fizică, pentru că am văzut că atunci când le zic de antrenamente, cele mai multe se referă la alergat pe bandă și alergat în general. Ori nu e chiar așa și chiar cred că femeile au nevoie de educație pe partea asta și au nevoie de antrenament după o anumită vârstă. Cel mai mult. Cam atât. În decembrie anul trecut, practic, în contextul pandemiei, în care începusem și eu să fac niște exerciții acasă, după care din nou m-am lăsat câteva luni, pentru că nu aveam o persoană care să se țină de capul meu, cum place mie. Da. E nevoie de acel, cum să zic, nu neapărat o persoană care să te controleze, dar o persoană în care să ai încredere și să poți să-i spui, uite, astăzi nu am făcut, dar mâine fac. Sau da, un chiar factor de control, ceva. Da. Și ceea ce mi-a plăcut foarte mult și m-a atras la modul în care faci tu lucrurile, au fost filmulețele care au fost adaptate la low impact, cum se numește. Cum le-am numit? Low impact, adică, da. mă rog, la faptul că eu nu sunt antrenată și sunt la nivelul, să spunem, piciorul broaștei. Și m-a ajutat chestia asta să capăt un pic de încredere în mine, faptul că ai o rutină înainte de fiecare exercițiu, îți așezi spatele drept, m-ai verificat și pe mine cum fac asta și totul online. Și atunci am putut să merg mai departe și să avansez un pic, chiar dacă nu am mers la sală. Și asta mi s-a părut foarte util. Având în vedere că suntem deja de un an în pandemie și tot felul de perioade de izolare, școală online, muncă... Cred că o să mai fie, da. Exact. Ce sfaturi ai avea pentru părinți și mai ales pentru mamele care lucrează ori de acasă 100%, ori în format hibrid, legate de o nutriție cât de cât echilibrată, variată și o mișcare acolo, la un nivel
de bază, să spunem, care să le mențină într-o anumită formă? Mulțumesc pentru întrebare. Eu am multe cliente mămici, că na, asta e nișa, ca să zic așa. Am și tinere, dar cele mai multe sunt mămici. Este destul de provocator, pentru că te iau, știi cum e, când începe ziua, te iei cu toate lucrurile pe care le ai de rezolvat în ziua respectivă, încât uiți de tine. Cum am procedat eu cu toate clientele mele și cum procedez eu în general? Înainte să încep orice nou, începe cu pași mici. Deci nu te apuca de mâine să schimbi total viața, că nu o să meargă. Legat de nutriție. Începe prin, să zicem, a nu mai mânca pâine albă la toate mesele. Păi, îți place pâine albă? Ok, nu e un capăt de țară, da? Nu se întâmplă nimic dacă mănânci, da? Hai să spunem, nu mânca la toate mesele, da? Bun. Elimină sucurile carbogazoase. Da? Dacă îți place să bei 2 litri de cola pe zi, începe prin a bea, nu știu, de la 3 pahare, bea 2 pahare, bea 1 pahar. Deci începe prin a elimina câte puțin aceste mâncăruri nesănătoase. Să zicem, pentru că și aici, legat de mâncare, trebuie să înțelegem că mâncarea nu este o travă, da? Mâncarea aia, pur și simplu, corpul nostru nu știe dacă îi dăm nu știu, bio, organic, el își ia săracul caloriile de care are nevoie. Este energie mâncarea. Că pe termen lung contează calitatea a produselor, da, contează pe termen lung, atenție, da? Însă când începem, important este așa, să o luăm cu pași mici, da? Eliminăm câte ceva care știm că ne-ar putea face rău. Pâine albă, pastele albe, sucurile carbogazoase. Dacă mănânci prăjituri în fiecare zi, mănâncă și tu de 2 ori pe săptămână, să zicem. Pentru că dacă elimini totul deodată, ai șanse foarte mari să cedezi, să renunți. Nu poți, mai ales când ai copii. Da? Apoi, poți să te ridici de la masă, adică să nu mai mănânci, când te simți 80% sătul. Când încă mai ai un pic de spațiu, parcă ți-ar mai fi foame, ai mai vrea să mai mănânci, dar mai bine nu mai mănânci. Pentru că durează aproximativ 30 de minute ca semnalul de la stomac la creier să ajungă că e sătul. Da? Tu, de fapt, când ai mâncat mai mult decât trebuia, tu erai sătul de mult. Dar sunt niște procese care se întâmplă. Când te duci la piață să faci cumpărăturile, eu întotdeauna vorbesc cu clienții mei și le spun să-și facă o listă de cumpărături. Întotdeauna. O listă de cumpărături să o ai înainte. Măi, ce vreau să mănânc săptămâna asta? Pentru că atunci când mergi fără o listă de cumpărături, ai tendința de a cumpăra cam tot ce vezi pe acolo, știi? Mai ales să mergi pe stomacul gol la cumpărături. Da, este chiar foarte adevărat. Și pentru că întotdeauna când te duci, știi cum, un pic nepregătit, ai tendința să cumperi ceea ce pare mai apetisant, dar care nu este neapărat și nutritiv. Sigur că dacă mănânci o dată de 2 ori, nu este o problemă. Întotdeauna spun că, de fapt, cantitatea face diferența. Întotdeauna. Dacă ești o persoană activă, poți să mănânci normal aproape orice, să zicem. Depinde foarte mult de scopul pe care îl ai tu. Însă începe cu pași mărunți. Și mai e un lucru pe care îl recomand. Planifică-ți. Da? Planifică. Spun că dacă nu apare în programul tău să faci, uite, spre exemplu, deviez un pic. Eu am o clientă care este CEO. Este CEO unei companii foarte mari. Are 2 copii. Lucrează de acasă. Și vreo 2 ani n-a făcut sport niciodată, de când o cunosc eu, că a fost clienta mea, da? La masaj. Și la un moment dat a zis, Ana, vreau să fac mișcare. O antrenez de 1 an și jumătate, nu-și mai vede viața fără sport. Dar ce face? Se antrenează dimineața. Primul lucru pe care îl face, se antrenează. Pentru că dacă își dă seama că în timpul zilei te iei cu toate treburile și nu mai ai timp de tine. Practic, Da, primul lucru pe care îl... În loc să mai mergi la serviciu, ai 20 de minute, 30, o oră la dispoziție. Da, exact. Pentru antrenament și un duș după. Exact. Exact. Pentru că și aici antrenamentele nu trebuie să fie lungi, nu.
dacă le faci eficient, ai nevoie de 30 de minute. 15 minute poți, păi în 15 minute îți garantez că poți să faci un antrenament în care să nu te mai poți ridica, să zicem. Nu că ăsta e targetul fiecărui antrenament, nu ăsta trebuie să fie. Trebuie să te intereseze să te simți bine, să nu te mai doară spatele, să nu te mai doară articulațiile. Mișcarea face bine până și la digestie. Astea sunt lucruri care ar trebui să conteze. Și sigur că pe termen lung se întâmplă și să slăbești, că ăsta este dorința aproape oricărei persoane. Știi că îți povesteam că provocarea cea mai mare este atunci când soțul și copilul mănâncă ceva și eu, teoretic, conform mâncatului sănătos și mai low calories, ar trebui să mănânc altceva. Ce recomanzi în contextul ăsta când o mamă, să spunem, n-are foarte mult ajutor din partea altcuiva, nici nu cumpără foarte multă mâncare gătită și atunci, teoretic, ar trebui să gătească 3 mese pe zi, care s-ar înmulți, ar deveni 6 mese pe zi dacă ar fi 3 pentru soț și copii și 3 pentru ea. Eu cred că, și de fapt cum fac, pentru că și eu sunt mamă și gătesc pentru fiul meu foarte mult, așa, și toate clientele mele la fel, nu trebuie să gătești diferit pentru tine. Pentru că știi care este problema? Realitatea e asta în care trăim. Dar nu avem timp. Ăsta este. Deci mai serviciu și poate unora nici nu le place să gătească. Ăsta este crudul adevăr. Și dacă mai faci un efort să gătești și pentru familie, deja ești depășită de situație. Cum fac eu? Când gătești pentru copil, eu când gătesc pentru fiul și ce le spun și clientelor mele, mănânc ce le dau lor, dar îmi scot ce nu-mi place. Dacă, spre exemplu, gătesc cu porc și e gras, eu nu mănânc porcul sau îmi tai grăsime de pe margine. E un exemplu. Ok, am făcut o varză călită. Îmi pun 2 linguri de varză călită și o lingură cu mămăligă. Nu este. Deci este foarte ok. Cantitatea. Atenție, cantitatea face diferența. Nu? Și plus că mai sunt lucruri pe care le pot face de seară. Ce spuneam? Începe prin a-ți face măcar o masă pe zi mai sănătoasă, să zicem. Ăsta ar fi un prim pas. Băi, nene, uite, săptămâna asta eu vreau să-mi fac micul dejun mai sănătos. Atâta pot, momentan, este perfect, dacă atâta pot, este excelent. Și văd cum mă simt. Ce înseamnă sănătos? Băi, înseamnă să nu mănânc pateuri, atenție, să nu mănânc covrici. De ce? Pentru că sunt calorii goale, pentru că nu mi-aduc nimic, pentru că mă satură pentru moment, dar într-o jumătate de oră mi-este foame iarăși. Și se mai întâmplă și alte fenomene cu insulina, nu are sens să discutăm despre asta. Dar dacă aleg măcar o masă pe zi să o am sănătoasă, îți garantez că ușor, ușor o să vezi cum te simți și o să vrei să-ți mai adaugi. Și poți să mănânci din ce le gătești copiilor, dar atenție la cantitate. Poți să-ți alegi, îmi pun 2 linguri de mâncare și mai adaug o mână de salată eu, separat pe lângă. Cam asta ar fi variantele pe care le ai. Pentru că știu că, într-adevăr, din experiența personală pe care o am cu oamenii cu care lucrez, nu sportul este cea mai mare provocare, ci nutriția. Să știi. Da, mi s-a părut un sfat foarte rezonabil atunci când îți spuneam că am mâncat de poftă, nu știu, mi-a fost poftă de cartofi prăjiți sau mi-a fost poftă de un burger și atunci mi-ai zis, bun, atunci cina ar trebui să fie mai exact, da. Despre asta e vorba. Dacă ai de-a lungul unei zile, nu trebuie să ne străduim ca la fiecare masă să mâncăm sărac în calorii, pentru că așa o să generăm mult. Nu. Deci, haide să-ți spun un lucru. Hai să vorbim un pic, să luăm așa, în cel mai ușor mod, fără să ne cântărim caloriile, pentru că asta e destul de, nu neapărat greu de făcut, dar ca să fiu sinceră, nici eu nu măsor caloriile, da? Nu stau să mi le măsor. Ce putem face? Putem să masa se construiește în jurul proteinei, da? Fie că ești vegetarian, fie whatever. Proteina care trebuie să fie, am făcut eu o postare la un moment dat, cât palma ta. Da? Deci o masă se construiește în jurul proteinei. Dacă ești femeie, îți ajunge această cantitate. Dacă ești bărbat, ai 2. Da? Ei, bun, proteina. O bucată
sau 2, în funcție de greutatea, dacă ești bărbat, ai nevoie de mai mult, da? Bun. Apoi venim cu carbohidrații. Carbohidrații care înseamnă paste integrale, orez integral, anumite legume, da? Adică anumite legume. Și cartoful este foarte sănătos, că lumea fuge de cartofi. Nu e adevărat, este sățios și este nutritiv, adică contează, dar dacă îl mănânci prăjit, știi? Deci, proteina, da? Carbohidrații să fie cât pumnul și salată cât vrei, nu ai limite la salată, de care vrei, cât vrei, și grăsime, să zicem că să fie, uite, cam câte vârful ăsta de aici. O jumătate de lingurițe de ulei de măsline, o jumătate de avocado, cam asta ar fi așa în mare. Nu trebuie să avem mesele sărace caloric. Vrei să spun de ce? Pentru că seara o să ție foarte foame. Deci nu. Ce putem să facem într-adevăr și ce nu înțelegem noi, că pe lângă nutriție și activitatea fizică pe care o faci în mod conștient, adică sport, foarte importantă este și activitatea care nu este numită neapărat de sport, mișcarea, NIC se numește, mișcarea pe care o faci pe lângă, cât te ridici, cât mergi prin casă, cât mergi pe jos, și aia contribuie la arderea caloriilor. Dar ori noi de când stăm acasă nu mai facem treaba asta, da? Deloc. Alea care numără pașii pe care îi fac. Exact. Deci este foarte important acest lucru și nu, repet, nu trebuie să mănânci sărac caloric la fiecare masă pentru că ajungi seara să-ți fie foame. Da? Eu sunt genul de persoană care dacă nu mănânc bine dimineața și la prânz ar bine, nu te înțelegi cu mine. Deci trebuie neapărat să vezi fiecare cum este. Cum se derulează o primă ședință sau o ședință de consiliere individuală pe care ai avea-o cu... În primul rând, după ce fac o anamneză, un scurt istoric, așa, să vedem dacă are ceva probleme, mă interesează foarte tare să știu ultimele analize medicale pe care și le-a făcut. Nu pentru că eu nu am nutriționiștii, tehnicienii, nutriționiști și instructorii de sport, nu au abilități medicale, atenție, da? Dar e important să știi tensiunea, să știi nivelul de colesterol, poate și pentru client, că nu și-a mai făcut analizele de foarte mult timp. Bun, mă interesează să știu durerile, dacă are probleme și istoric medical din punct de vedere al oaselor. Asta este foarte important, dacă are ceva contraindicații. Pentru că nu ne apucăm să ne mișcăm aiurea, da? Și legat de nutriție, întotdeauna mă uit și întreb ce îi place să mănânce, ce nu-i place să mănânce, dacă este vegetarian, dacă nu poate să mănânce pește, spre exemplu. Adică pentru ca planul să fie cât mai personalizat. Și ce îmi place mie cel mai mult este să merg pe partea asta de educație. Sigur că planurile nutriționale pe o anumită perioadă ajută clientul ca să-și dea seama cam ce ar trebui să mănânce. Să nu mai stea să te gândească ce mănânc mâine. Însă ideal este să nu-i dai pe foarte multe luni planul. Ideal este să-l lași să pună întrebări, să înțeleagă, dar e nevoie la început, da, ca să ajuți. Și apoi începem în funcție de ce dorință are, pentru că aici este foarte important să lucrezi cu materialul clientului, da? Băi, eu, spre exemplu, pot să mă mișc 20 de minute pe zi, 2 zile pe săptămână. Și nu vreau să am abdomenul în pătrățele, vreau să mă simt mai bine. Perfect, așa facem planul. Am o clientă care vrea să aibă mușchii fesieri mai mari. Perfect, așa facem planul. Da? Adică trebuie să te adaptezi. Și apoi nu începem în forță, începem ușor. Pentru că nu știi fiecare cât de mult s-a mișcat, cât nu s-a mai mișcat. O lună de zile ne încălzim. Și feedback non-stop. Așa lucrez eu, așa îmi place. Și lucrăm de acolo. Măsurători, poze, kilograme, astea, da, sunt standard. Hai să exemplificăm așa câteva exerciții de bază, să spunem, pe care ar putea să le facă oricine într-o pauză de 5-10 minute după ce stă sau în timp ce stă la calculator. Păi, ce le recomand eu clientelor mele, în general, cele care lucrează foarte mult și cu care lucrez pe partea și de fitness, este
să-și pună alarma la mobil, măcar la 60 de minute, să se ridice de pe scaun. Da? Sunt 1.000.000 de exerciții pe YouTube. Eu nu vreau să dau neapărat ceva anume, nu trebuie, pentru că și faptul că te gândești că trebuie să faci o anumită mișcare poate să-ți creeze anumite blocaje. Da? Important e să te ridici. Ăsta este primul lucru pe care poți să-l faci, să te ridici. Da. Ne ridicăm aici. Așa. Să te ridici. Pui mâinile în șol. Asta e un lucru foarte ușor pe care poți să-l faci. Să rotești capul ușor, stânga-dreapta. Atenție, ușor, nu ne grăbim. Articulația gâtului este una destul de sensibilă, totuși. Să nu amețim, da? Ne ridicăm mâinile ușor și apucăm o încheietură și tragem de mână. Tragem ușor de mână, da? Apucăm cealaltă încheietură, tragem de mână, da? Așa. Și apoi ducem un genunchi la piept, îl întindem, perfect, îl strângem și pe celălalt la fel. Deci, așa da? Putem eventual cu mâinile în șol să mergem ușor, da? Să se reactiveze circulația sângelui la nivel periferic, pentru că statul ăsta. Ok? Eu trebuie să îmi aduc aminte să las umerii în jos, pentru că am tendința... Întotdeauna, da. Important este când avem tendința să stăm așa. Cam asta e mișcarea. Și când spunem îndreaptă spatele, noi automat ne stăm așa, da? Dar ideea este când spui îndreaptă spatele, rotești umerii, da? Și atenție, nu stăm cu fundul așa, cum văd. Nu. Da? Întotdeauna avem grijă un pic să ducem fundul în față și să strângem abdomenul. Conștient. Știai că poți să-ți lucrezi abdomenul și în timp ce mergi, îți strângi abdomenul, da? Îți strângi, inspiri. Poate și când speli vasele, nu știu. Poți să faci asta și când mergi, te scuturi, da? Da, rotești neapărat încheieturile mâinilor, neapărat, da? Pentru că lucrezi la laptop și articulațiile ne dor, da? Și mergi prin casă și sigur că sunt multe exerciții de stretching pe care poți să le faci. Foarte multe, știi? Dar ideea este să te ridici. Primul lucru pe care îl faci, ridică-te. Ridică-te 5 minute și mergi. Efectiv, mergi. Pentru că îți schimbi imediat și starea. Uite, să bem apă, nu? Mai ziceai și să bem apă. Chiar că, da, bravo. Apă. Mai e ceva? Bun, și doar... ca să nu... Da, mai am un singur lucru pe care, adică așa, doar câteva sfaturi pe scurt, să nu plictisesc. Nu există dietă perfectă. Nu. Nu există cea mai bună dietă. Nu, astea sunt mituri. Există ce funcționează pentru tine, punct. Că e keto, că e fasting, că e whatever. Există ce funcționează pentru tine, da? Găsește îți place ție și cu ce vei funcționa la pe termen lung. Pentru că, da, sigur că reușești să slăbești dacă faci ceva super restrictiv, dar apoi, după 2 luni, ce faci? Nu e, da? Tot ce faci, inclusiv și sportul, adaptează nevoilor tale. Întotdeauna. Începe cu pași mici. Începe prin a-ți face măcar o masă pe zi mai sănătoasă, pe care o poți face. Nu te gândi prea mult. Da? Începe prin a elimina, dacă bei 4 pahare de suc, bea 3. Nu bea 4. Adică începe pas cu pas. Și sunt multe lucruri despre care am putea discuta, dar măcar astea să fie. Și întotdeauna dacă vrei și când ești pregătit să mergi mai departe, cere ajutor. Asta e cel mai important. Clar. Mulțumim mult de tot, Ana. Eu îți mulțumesc. Și te aștept la antrenament, da? Că trebuie să recuperăm săptămâna asta.